Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Euro Truck Simulator 2. După cum v-am și bine promis, începem să ne extindem. Am luat o cursă din Oslo, de lângă Oslo, și mergem până la Göteborg. Hai să începem. Nu uitați de like, share, subscribe și... Let's go! O să fie un pic mai lungă, nu știu dacă o să filmez pe toată, să văd dacă vă place, dar o să încerc să fac cât de mult posibil să filmăm și să postăm câte un episod. Ceva nou și pentru mine, adică m-am mai jucat. Fac și live pe TikTok, dar sper să vă placă. Este un joc mai chill, este un joc în care vorbim, fac mai multe... Am început să fac un live, nu știu dacă ați văzut, să vă porniți notificările pentru că fac live-uri cu Euro Truck Simulator, unde mai vorbim, ne mai distrăm, mai... Ascultăm o muzică fără... copyright, bineînțeles că nu avem cum, nu. Ia Sebi și fă curba asta. Cu tir, cu... Deci n-ai cum. Aproape. Am agățat un pic, nu e o problemă. Voi ce faceți, cum sunteți? Eu tot răcit. Sper să scap cu mine de problema asta. Cu răceala. Și să fie o forță. Vreau să vă susținere din partea voastră, vreau să vă like-uri. Vreau să văd acolo că mă susține și apreciați această serie. Este, n-am mai postat Euro Truck mai de mult, dar nu apreciez. Bine, pentru că aveam și puține persoane care mă urmăreau și le aveam la subscriber. Dar acum cu voi, cu câțiva care v-ați mai abonat și vă apreciez și vă respect. O să facem o serie frumoasă, dacă vă place. Și încercăm să conducem cât mai bine. Bineînțeles, nu o să respectăm toate regulile. Vorba aia, conducem cel mai bine, dar ne și grăbim un pic. Pentru că nu vreau să vedeți cum merg cu 70 și vorbim aiurea. Măcar să o călcăm un pic, să vedem Renault ăsta ce poate. Și văd că nu prea poate, 68, 69, care este dar greu. Mi-am băgat un mod cu real camping cam, unde nu mai fac nicio setare, doar încep jocul cu oglinzile reglate, cu totul frumos făcut. Da, păi nu mai stau toată ziua să le fac pe toate. Da, să ce transportăm? Used packing, pachete folosite 32 de tone. Mamă, da, uite ceva. 32 de tone pe un Renault, nu știu câți cai are, da, dă-te ceva. Ușor că ne lovim. Mi-am mai pus și remolca asta în spate. Nu știu după ce că săracul se chinuie să tragă. Bine, văd că îți dau jumătăți, dar totul văd că este grăbine, două jumătăți, una mare și cu încă una. Deci, da. O să se chinuie săracul un pic, dar asta este. Ca să tragă. Nu știu câți care are ea. Nu scrie. Undeva trebuie să scrie, că nu mai știu. Când luam comanda veneam. Da. Ce faceți, cum sunteți? Cum vă simțiți în mine Crăciunul? Atmosfera de Crăciun. Ce gânduri aveți? Ce... o să faceți de Crăciun?
Eu cu facultatea, proiecte, licență, diplome, treburi. Da, ce se face? Cel puțin îmi place foarte mult grafica asta, pe zona asta noi suntem, pe Norvegia. Și noi trebuie să avem cam așa. Și pe România este grafica frumoasă, mai ales castelele. O să ajungem și pe acolo. Acum v-ați prins cu cursa asta, dar nu este nicio problemă. O să facem și pe România, țara frumoasă. Vorba aia, păcat că e locuită. Da, conducem. Și să sperăm că ajungem cu bine acolo, adică nu se întâmplă să sară un pisugi, cum zice Bercea, dacă vă uitați. Dar merge și la lectură. Că nici eu nu mai sunt foarte mic. Adică... Bă, dar pe ce? Ups! Pe ce, dacă merge, ne lasă? Ia, că scurie. Ia, te-a treacă. Că aici ne ia dire, mă, ești nebun. O să da, mă, că așa-mi place și mie. Frumos. Oricum văd că s-a reconstruit zona asta cu galbenici. Mai lucrat băieții la ea. Hai să lăsăm să treacă băiatul ăsta cu mașina, să nu stea după noi. Haide mă, că noi până oricum ne apucă seara. Da, ce se face? Zona este destul de frumoasă, după cum se vede. Am făcut și o poză de thumbnail. De thumbnail, poză, cover pentru YouTube și mare parte cam asta e. Frumos interiorul ăsta de Renault, nu știu cât de bune sunt. Acum da, nu am fost șofer de tir să vă spun, dar dacă dintre voi sunt șofer pe tir și cunoașteți, cu tot dragul puteți exprima frumoasa dorință și regret și tot ce vreți. Renault. Arată destul de bine. Nu mă pot uita acum în spate că m-aș uita, dar ne uităm pe linie dreaptă să vedem cât ne putem. Știi că așa putem spate capul pe geam, da? Ce citare. E realistic. Și așa? Ba, ne putem uita așa. Da, merge, merge. Conducem prin zona asta frumoasă, uitați-vă și voi, munci, boscheți, drumul pe munci, artist, domnule, cine a făcut astea, artist. Ne continuăm drumul și o să ieșim cu bine peste această problemă. Cred că o să conduc cu voi, totuși mai puțin, că nu vreau să vă... Oh my god! Așa da, mă! Cum să nu-ți placă așa ceva ca să-i șofer să... Stai, să oprești, să stai până îți verifică nu știu ce... Direct, tată! Păi da, nu? Mai ales pentru tiruri. Nu știu dacă este sensionalitate. Asta nu știu, trebuie să caut pe net, să văd, băi, chiar s-au inspirat din realitate sau astea-s figuri. Așa se discanează, gen după număr, poc, numărul de la tir și un doi. Se transmite angajatului sau patronului, poc, din cont s-a retras, nu? Ce e frumos să stai toată ziua să... Mamă, ce bine este legat de unul zile, se distrebe, să încercați modul ăla, fenomenal. Op, scuzați domnul șoferul. Hai totuși să ne grăbim un pic, adică... Oh, eu nu vă cred. Deci nu vă cred că m-ați prins voi, unde sunteți, mă? Nu
să vă spați, mă opriți un radar? Bă, cred că un radar mai degrabă. Mama lui de radar. Da, continuăm drumul nostru frumos. Spre... Gothenburg, parcă, da. Frumoasă zonă. Chiar sunt un fan al acestor jocuri. Uitați-vă și voi cât de realist poate să fie. Uite acolo cu o bisericuță, ca în România. Să duc. Frumoasă zonă, aici să fii de Crăciun. Să mergi la o cabană cu praicenie, cu vorba aia. Deci arată super mișto, super mișto. Uite acolo mică fermă. Super. Mai venim, mă. Deci acolo Nord Food. Asta seamănă imaginea asta, știți cu ce? Cu ceaiul ăla, nu știu cum se spune, nu nesti, seamănă cumva, sau nu cu ăla, era un ceai, nu mai știu cum se numea, aici pe la noi, pe România, cu fructe de pădure sau ceva, deci nu mai știu cum se numește, firma. Haideți, totuși, domnilor, că ne grăbim un pic. Ce faceți de mergeți așa încet? Haideți, domnilor. Haideți să dăm concurs. Haideți să dăm liniuță, mă. Nu pot să te cred, te fac cu 32 de tone cu Renault și tu ai Vita mai Scania. Ia uite că simt că se ține după noi. Nu te las. Aha, papa, la Vali sunt de mai șmecher ca tine. Da, de aici nu prea ce vede că e autostradă. Se cam conduce într-una cam asta drept. Bine, ceea ce e foarte eficient, că asta contează. Să fii foarte eficient. Să schimbăm și noi banda mai neregulamentară așa. Să vedem sunetul. Frumos sunet. Văd da, asta mea să facă un șofer ce facem noi, să scoate așa ca păpăcea de nebun și de turbat. Hai papa, verilor. Na, și aici ce facem? Facem un afetar la deruta, oare putem? Putem, cum să nu? Na, s-a pus și ploaia, dați-vă băi! Na, duce viteza să revenim, corect. Las că așa e frumos. Încercăm să jucăm cât mai corect. Acum, na, era sigur, vă dați seama că mă băga mă, dar rău. Na, bine, încă unul din spate, haide băi. Treci. Mamă, dar... Bro, ca lumea. Am oprit motorul. Baleu. Da. Deci da, ne distrăm. Ai zis că din bugea să ne pe un bec. Ce bine a fost. Da. Conducem. Și conducem și ar conducem acum, frate, acum. Dă-o n-ai pic. Calcă-l și tu un pic. Tu ce ai? Dă Scania, mă, pe aici cu Scania mâncăm astăzi. Nu știu ce ești, că ești cam amărâți. Ia de aici, așa se conduce la viteza. Doamne, ce autostrăzi au ăștia pe aici. Deci, mi-a plăcea să conduc. Maxim. Eu nu. Cum l-am salvat. L-am salvat noi pachetele uzate, să nu le mai uzăm odată.
Hai zic. Ia, plouă un tunel. Nici măcar nu plouă. Vai, și că... Bă, m-a spus că m-am mai jucat jocul ăsta. Mă... M-am jucat... Nu știu în ce an era. Deodată de ori, ploua în tunele. Deci, uite așa cum în fiecare oprire. M-am ucis o neșmecheră aici. Deci, ploua în tunele și ninja. Vă dați seama. Frumos, frumos, Stockholm. Ok, Stockholm, da, nu merge la Stockholm. Frate, scuze de acum că stai în spatele nostru, dar ne grăbim și noi cât putem, cu 5 la ora, nu suntem. Da. Ce faci, vecine? Te duci, du-te. Grijă cu oamenii aia. Grijă cu oamenii aia, că poate faci vreo nefăcută cu ei. Hai, l-am pupat. S-a lucrat foarte mult la zona asta din ce văd pe 1.46. S-au mai făcut unele mici modificări. Și de bine asta de leu, dar bravo băieți. Țineți-o tot așa. Mamă, dar și ne-am intrat pe amândouă o benzină. Deci nu știu de ce frumoiește așa de mult. Frumoiește foarte nașpa. În cauza ploii, cred. Vreți să vă opri? Sper să se înțeleagă ce se întâmplă aici. Da, cred că din cauza orașului. Göteborg, orașul ăsta, Göteborg. Stata oraș. Ăsta da oraș, fraților. Mi-am băgat și eu în Google Maps. Aici, în dreapta jos. O să facem și cu Facecam, dar deocamdată să mai cresc în abonați. Și asta depinde doar de voi, dacă urmăriți clipurile, dacă dați like. Dacă... Na. Acum, nu pot eu să le fac pe tot eu. Faceți ține de mine. O să mai lucrăm la calitate normală, o să mai cumpărăm, o să mai investim. Dar trebuie să văd susținerea din partea voastră. Că doar așa... Orice YouTuber care începe de jos trebuie să vadă susținerea, asta e cel mai important. Că nu este susținere... Da. Panou interesant, cedează trecerea cu semafor. În ce situație se pune astea? Când semaforul este pe gabin intermitent? Noaptea. Din ce știu, noaptea se compă este. Pentru că traficul limitat, noaptea nu. Mai mergi, mai nu mergi. Noi aici trebuie să intrăm. Și mă pui pe mine să intru. Cu dita mea încărcătura asta, că trebuie să fac așa. Să nu dau asta. Wow, n-a nici în față de confirm. Asta a fost eu. Sper că v-a plăcut. Și până din data viitoare, am mai făcut abilitate. Pa, pa!